Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Beatricia. Astăzi vă invit să pregătim tortul lapte de pasăre în variantă de ciocolată. Este un tort foarte gingaș, având la bază un sufleu foarte delicat. Varianta clasică de vanilie există deja la canal. Data trecută v-am prezentat rețeta folosind gelatină în prepararea sufleului. De data aceasta însă vom folosi agar-agar, ingredientul care se folosește de fapt în rețeta originală a acestui tort. Haideți să începem! Vom începe cu blatul de cacao. Într-un bol amestecăm toate ingredientele uscate, făina, praful de cacao, praful de copt și sarea. Într-un bol separat vom bate împreună untul la temperatura camerei și zahărul timp de 5-6 minute. Este foarte important să batem cât de bine posibil untul, pentru că acest lucru se va reflecta în textura finală a blatului. Dacă untul nu e bătut bine la această etapă, blatul va fi dens. În continuare, adăugăm puțină pastă sau extract de vanilie și gălbenușurile de ou. Incorporăm bine gălbenușurile și continuăm să batem compoziția timp de câteva minute la viteză înaltă până se mărește puțin în volum. Cernem ingredientele uscate și le amestecăm în compoziție cu o spatulă. Nu amestecăm prea mult, imediat ce s-au incorporat ne oprim. Blatul este gata, iar acum îl vom întinde pe o tavă tapetată cu hârtie de copt, formând un cerc cu diametrul de 20 de cm. Eu am făcut un singur strat, care eventual va fi gros, însă voi puteți să faceți două mai mici cu un diametru mai mic de 18 cm și să le introduceți în sufleu exact cum am fi procedat cu un tort de mus. Dăm blatul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, timp de aproximativ 15 minute. Aveți mare grijă să nu-l uscați, altfel va deveni dens. Blatul s-a mărit puțin în timpul coacerii, iar acum cât e fierbinte îl voi tăia cu un inel de 20 de cm și îl voi lăsa să se răcească complet. Doar atunci când blatul s-a răcit vom putea trece la pregătirea sufleului. Totodată, forma în care vom turna sufleul la fel trebuie să fie pregătită din timp. O punem pe o platformă sau o farfurie, iar marginile din interior le acoperim cu o folie de acetat sau o hârtie de copt și blatul îl introducem în interior. Când totul este pregătit, să trecem la sufleu. Într-un bol încăpător, batem untul la temperatura camerei timp de câteva minute, până devine foarte moale și pufos. După care vom adăuga ciocolata topită. Mare atenție, ciocolata nu trebuie să fie fierbinte, ea trebuie să fie foarte aproape de temperatura untului, altfel, intrând în contact cu untul rece, se va întări și se va transforma în bucățele. Incorporăm ciocolata bine cu mixerul și adăugăm și praful de cacao. Lăsăm această compoziție deocamdată deoparte, iar acum ne vom ocupa de albușuri. Adăugăm un praf de sare și puțin suc de lămâie și batem albușurile până se transformă într-o spumă moale. Cam așa. Într-o cratiță adâncă punem apa, zahărul și agarul și vom fierbe un sirop. Siropul trebuie fiert până la temperatura de 110 grade, însă e foarte important ca în tot acest timp să amestecăm siropul în continuu, astfel încât agarul să nu se lipească de fundul cratiței.
Când siropul a atins temperatura necesară, îl turnăm încet în bezea, mixând în același timp la viteză medie înaltă. Bezeaua se va mări în volum și va deveni foarte lucioasă. După ce am incorporat tot siropul, continuăm să mai mixăm timp de aproximativ 1 minut, după care vom începe să adăugăm câte o lingură din compoziția de unt. La această etapă trebuie să lucrăm destul de rapid pentru că agarul se prinde foarte repede. La o temperatură de 40 de grade, el deja începe să se seteze. Veți observa că compoziția va scade puțin și va deveni mai lichidă. Acest lucru este normal și este doar reacția bezelei la grăsimea din unt. Imediat ce am incorporat tot untul, turnăm tot sufleul direct peste blat în forma pregătită. Alternativ, dacă ați făcut 2 straturi, atunci turnați mai întâi doar jumătate din sufleu, adăugați al doilea blat și apoi turnați restul. Acest tort se prinde destul de repede la frigider, în decurs de 2-3 ore deja este gata. Eu am hotărât să acoper tortul și cu un strat de ganaș de ciocolată. Pentru asta punem ciocolata într-un bol și turnăm peste ea frișcă fierbinte. O lăsăm timp de 1 minut-2 și amestecăm totul bine cu un tel până toată ciocolata se topește. După care adăugăm și untul la temperatura camerei și amestecăm până se topește în compoziție. Lăsăm ganașul să se răcească puțin, după care îl turnăm pe suprafața tortului și îl distribuim uniform ca în felul următor. Dăm tortul din nou la frigider astfel ca ganașul să se prindă, iar între timp vreau să vă arăt cum putem realiza, uite așa, un decor interesant din ciocolată, un cuibușor de ciocolată care cumva să reprezinte denumirea acestui tort. Acest pas, bineînțeles, este opțional. Pentru a realiza acest ornament avem nevoie de o suprafață extrem de rece. Eu am aici o piatră de marmură pe care de obicei o folosesc când lucru cu ciocolata. Piatra am dat-o la congelator cu o seară înainte. În loc de piatră puteți folosi și o tavă de copt, cel mai important este să fie foarte, foarte rece. În continuare voi trasa niște linii cu ciocolată destul de haotic, intersectând unele dintre ele, iar practic după câteva secunde voi ridica ciocolata de pe suprafața rece și o voi modela în formă de cuib. Trebuie să lucrăm foarte rapid pentru că ciocolata se prinde foarte repede. După cum vedeți, nu mai am aplicat-o și deja este gata de modelat. Menționez că ciocolata pe care o folosesc a fost inițial temperată. Totul despre cum și de ce se temperează ciocolata veți putea afla într-un video separat, linkul îl voi lăsa în descriere. Acest ornament nu este dificil de realizat, totuși dacă suprafața pe care lucrați nu este suficient de rece, pot apărea dificultăți. Cuibușorul este gata, iar la dorință îl puteți decora și cu sclipici alimentari. Iar acum a sosit momentul să eliberăm tortul din formă și să-l decorăm. Tortul are un gust bogat de ciocolată, dar în același timp este foarte delicat. Sufleul este incredibil de aerat, iar gustul blatului cumva se aseamnă mult cu gustul de brownie. E foarte aromat.
Linkul către rețeta integrală scrisă cât și alte rețete interesante le puteți accesa în descrierea acestui video. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!